Asta e o tilincă. Mi-am meșterit-o singur dintr-un ram de soc negru. Eu n-am văzut pe nimeni meșterind tilinci și am făcut-o așa după gândul meu, după inima mea. Ia uitați, o bucată de lemn are și cioturi. E arhaică de tot. Mă gândeam că dacă am să o pun în apă, s-ar putea să-i dea frunze. Am avut cândva și o tilincă meșterită din metal, dar sunetul era prea strident. Practic, n-am pretenții că știu să cânt așa bine, scot și eu niște sunete, mai mult tilinca cântă, eu numai suflu. Astăzi vreau să vă invit la nuntă. Dar nu la o nuntă leșinată, ci la una tare echiparată. Și am zis de foi de nuc că a fost nuntă cu bucluc. Cu bucluc și cu pacate, cu pacate înodate, s-au dus vestea 7 sate. Apoi cum să nu se ducă vestea? Că noaptea anunță, nirele, în loc să șadă acolo lângă mireasă, la masă, să-și ciocnească un păhărel, să-și uguiască, au șezut toată noaptea într-o iaslă, pe post de drob și o vacă l-a lins pe cap. Și când mă gândesc, era noapte de iarnă și e lungă. Tot tarașagul s-a tras de la păhăruț. M-am zis eu data trecută că păhăruțul cât în cui când îl pui la gură nu-i. Dar dacă tot îl duci de prea multe ori la gură, na, se întâmplă că ori, așa cum am spus data trecută, poți să te aprinzi, să iei foc cu flăcări pe la gură, ori te poți hușală. Hușala e de două feluri. Hușală mică și hușală mare, cu o tahuială. Hușala mică se întâmplă când cineva vorbește prea mult, când ai treburi prea mult de făcut și nu știi care să o apuci, tășesc mai din gură, nu mai grăiți atâta, că ia că s-au hușut părintele de cap. Dar cei mai răi, hușala mare. Asta se face dintr-un consum exagerat de băutură alcoolică. Și se întâmplă. Hușala, mi-a zis o babă, că e mere ca nebuneala. Când începi, nu numai să te duci de păreri și de garduri, ci încep să ai videnii. Videnii de văz, unde vale, crezi că e deal, unde deal, crezi că e vale. Mi-a spus unul odată că, ai de mine, dragul meu, m-a hușit rău la o nuntă când am venit. Păi, Doamne ferește, coada vașii era pe capul calului, gânsacul cânta cu curigul, femeia mea, muierea mea, care era slabă ca un par, bă, să burduhăni, să văd, și-ai pățătul. Deci vedea de întoarsele, avea videnii. Sunt și videnii de auz, adică năzăreli. Vedenii ceva ce nu există, adică vezi ce nu există. Realizarea asta, auzi voși ale celor vii, ale celor morți, te șerzi cu unul, cu altul, deci ești într-o altă lume. Ia că așa s-a întâmplat și cu mnirile astea, despre care povestesc eu, adică îl chema George. Dar nu-i dau numele întreg, că am pățit odată, au venit la muzeu un grup de elevi de la liceu, asta nu vreo 15 ani. Și eu mă apuc și povestesc întâmplarea, dar îi dau și numele întreg, dau numele de familie. Po, la un moment dat, unii ani zice, bă, Nicolea, cum o credeam fața mea, băi, Ilenuncă, bă, ăsta e bunicul tu. Și a început să râdă de el. Așa că nu-i dau numele, să-i zicem George Blendelău. Ce s-a întâmplat? Tatăl era gospodar, țapă, bă, frate, e o pușcat, o nuntă, că avea 6 fete și un flăcău, George ăsta. Și o tăia 2 porși, un mânzat, o făcut și cârmouș, adică cât e de astea, nacazuri, la dinți, pișcoturi, pișcoțele, cozonași, plășinte, hai de mii, găluști, șerte în oală, carnea tocată cu satârul, ca să stopească bucățica în gură. Nu m-am într-un loc greșit tatăl lui George. S-a dus cu ăla bârgău, băi băiete, și-o adus și trăscău, deși ăla lăi o gură și s-a morțău tăți dință. Ei, și noaptea anunță, lui George, i-a căzut mai drag păhăruțul decât nereasa. Că ei nu s-aveau dragi, dar așa era înainte. Se sfătea un crâșmă moșnege și zicea, bă, și, eu ți-l dau pe George, am eu, nu, mă gândesc să o iei pe Ilenuca ta. Și se învoia un tri și chiar dacă ei nu s-aveau dragi,
trebuia să asculte cuvântul părinților. Mi-a fost așa de dragă această întâmplare, încât am transpus-o și în vers, într-un vers popular. Și dacă îmi permiteți, am să-i dau citire acelei poezii, urmărind firul întâmplărilor de la nunta lui George Blendelău. Nuntă cu bucluc. Băi, flăcăi, luați aminte la ale mele cuvinte și ascultați a mea povață că bine va prinde în viață. Aveți grijă cu măsura să nu vă duceți de-a dura, că măsura la pahar te arată de gospodar. La cine măsura mare, pe masă n-are mâncare, nici nevasta ciuboțele, nici copcii pișcoțele, vacile rag în ocol și podul de fâne gol. Doamne, fier și fă-ți o crușe, că holerca la rău dușe. Pare ai că-i veseloasă, de-aia boală din aiboasă. Una, două te pocește și pe loc te și hușește. Că hușale cu bucluc, rage vaca, zici că-i cuc. Dealul se pare vale, broaștele cresc în sarmale. Uite așa s-a întâmplat cu un gospodar din sat. Nu amu, ci mai înainte, că de atunci s-o învață minte. Că holerca l-a lucrat, s-a dus buhul lung și în lat. Drept la nunta lui sărmanul, o dormi ca bohanul. Nu cum nireasa frumoasă, ci în graj de un fund de iaslă și o vacă mai beșleagă, l-o lins pe cap noaptea întreagă. Uite așa, te-am făcut zob, coșezu pe post de drob. Stai să vezi cum s-a întâmplat. S-o luăm mai așezat. Mai întâi să spun, măi frate, că a fost nuntă cu păcate. Cu păcate în odată și o țări cam chiparate. Că mirile cu mireasa să aveau dragi ca iarba cu coasa. Dar moșnezii s-au învoit să unească negreșit. Și de aici porni. Buclucul rage vaca, zici că-i cucu. Mirile ca marțăgos, trăgea pahar vârtos. Păhăruțul e cât un cui. Când îl pui la gură, nu-i. Păhăruțul e mititel, dar nu-ți pune mintea cu el. Și George și-l-o cam pus. Rușă, văd că de-o adus, dar și noi de la Bărgău ne-a ghezbuit cu trasnău. La mulți ani și să trăiască nunta noastră strămoșească, cu pastramă și cu vin, uite așa ne chinuim. Și pe la un mes din noapte, ai de grijă, băi, nu poate, nirile s-au înșerbântat că trăscăul a lucrat. Și-o ieșit până afară să se răcorească dară. Ah, s-a răcorit el, dar înapoi că să se întoarne, mai să se răstoarne. Că era hușit sarmanul, țapăr, cunții bohanul. O țâri era încă în greață, dar avea un chef de viață. Hai înapoi la nuntă, frate, ca să o duci mai departe. Și din loc când se urnește, Doamne rău potrăjește. Că hușit de băutură, ochii căzus în gură, stânga-i dreapta, dreapta-i stânga și-o luat-o pe de-a strâmba. Pe perete-s două uși. Prin e lumea de căpuș. Grajdul e lipit de casă și stai mândră, moptoroasă. Ce s-a întâmplat? Înainte vreme, oamenii, băi, obișnuia așa, am găsit și eu asemenea case, ca să nu cheltuiască prea mult material lemnos, lipea grajdul de casă. Deci avea un perete comun. Și George ăsta, na, pe perete erau două uși. Ușa la casă, unde locuiau, și la nunta, și ușa de la grajd. El, cum era hușit, a încurcat ușile. O împins ușa din părete, ia-te în vârti, bă, băiete, că mireasa l-așteaptă la o stănoagă legată. Supărată nu prea pare, că rumigă la mâncare. Hai să o pupi, nu-i prea dragă, dar de-a mult și să mai facă. Când se gusti cozonac, pui, Doamne, că nu-i pe plac. Nici nu-i cop, nici nu-i gustos și stă aruncat pe jos. Dar unde ai văzut bădie, baligă în farfurie? Că el a crezut că cozonac, că era hușit de tot. Și ștergându-se la gură, o pușcat-o în jurătură. Zi-o sârbă la o tare ca să joc o horă mare. Calul cum a nechezat, el s-a și-o pus pe jucat, cu crezut că-i trompetistul. Numai trei bătute, trei, și-o tăcut bă de Andrei. Pe urmă l-o prins o lenică, moșienii pe la gene. Și cum era turmentat, drept în neasă s-a lăsat. Dar vai, Doamne, că am uitat. Mă întins s-a descalțat, de opcin și de opgele, și mi-a întins alene pe apa cea bărdăhoasă. Brava sobă căldroasă! Cum era iapa așa, maronie, o crezut că e o sobă. De teracotă, așa cum o sobabă, au crezut că e sobă de cacarotă. Poșia numele. Drept în neasul, și pe urmă, cum v-am spus, drept în neasul a ajuns. Niresugă cu păcat, s-a lăsat din rumegat și amucă era sătulă, avea chef de sărătură. Gheorghe e lac de sudoare, viva clasa muncitoare și săra precum ții drobul
ia ca să te-o pupa norocul. Și l-o lins gospodărea, știi, mămăligă și cu pește, i-o pușcat o feză clei ca și creasta pupăzei. Și tot baba și-a zis, hai, dragul meu, dar înainte vreme, oamenii aveau părul gros în cap, șirul de păr era carogozul, amuntat sau părul așa subțării, parcă la mâț. Dar să mai vedem, măi, frate, dar să mai vârtate, ce s-a întâmplat în, ce s-a întâmplat în cetate. Nunta se juca în toi, tăți aveau la bordul un soi, mireasa într-un cotron, victimul Cupidon. Unul zdrav și bălos, da boare de focos. Dă-i înainte, dă-i, frate, până în zor și mai departe, că naca li s-a părut, că mie le-a dispărut. Locatașul prin butoaie, oasele să ți le moaie, și în fântână cu un cârlic ca să-l prinde de buric. Dar în graj mintea ne-a dus, până când soacru a spus, hai să dăm apă la vaci, bun-i mac un cozonaci. Și în graj când a intrat, Doamne, fiți ce-o mai dat, răsturna cu crașe în sus, de gândeai că-i pui de urs, un strigoi împirițat într-o iasă la cioat. Și văcuța cea murie îl îngea pe scăfărlie. Pui, strigară, toți în cor să fie mirile lor. Și-a adus aghiazmă, frate, un clondir și jumătate. L-a stropcit, l-a descântat și prin mire l-a aflat. Băi, Gheorgheță, frate frumos, dar ne băga spaima la os, iar mireasa plânge tare că nu are alinare. Alinam aș alina după gât cu bădița, cu bădița cu pidon cel băloș și ganzdrahon. Și uite așa, băi flăcăiaș, de la satul din oraș, ai de grijă cu paharul, să nu te pupi magarul, că dacă întrești măsura, una, două, videa dura și faci necra trăsnei de răsură munți și văi. Și să nu uiți că hușala e mai rea ca nebuneala. Asta a fost întâmplarea de la nunta lui George, al lui Blendelău. Lucruri întâmplate de mult, să zicem 180 spre 100 de ani. Dar continuă și în zilele noastre, parcă mai de 10 ori tare ca atunci, cu șala asta. Acum, mai rău, că-s băuturi de-astea alcoolice care dacă nu ori la chimicale, că dacă nu ori să iei foc, așa cum am zis, te-a prins pe la buze, s-a prinde ele pineuntru și te lucră așa că numai bine și roza te pupă și alte nacazuri. Cum să vă spun? Am făcut eu niște investigații așa în teren asupra stadiului hușălii în actualitate. Mi-a povestit odată un prieten de-a meu, zice, domnule, am vreo 10 ani. Și că am fost, era asta, avea o funcție mai mare pe la județ, zice, am fost într-o delegație. Și am ajuns la Mănăstirea Humorului și acolo părinții ne-au invitat să ne-au loc, ne-au servit cu cea mâncare și ne-au servit pe urmă cu niște vin de cea vie, călugăresc. Un păhărel luat la isoporul lui, că e cam gros, așa, de culoarea unde lemnului. Și am zis, văi de mine, când am ajuns în orașul Mănăstirea Humorului, jumătate de zi n-am văzut om mai mare de pază de statine trecând pe drum. Mergeam pe lângă zâduri, să nu-i omor, să nu-i cal, cu anii noroșii, cum plec. Asta-i cu păhărelul. Aici am un păhărel mititel de la Ploască. Păhăruțul cât un cui, că de-l pui la gură nu-i. Dar dacă repeți de multe ori, cum v-am zis, e nenorocire. Te faci și de râsul satului, dar și de râsul orașului, că șorășele vor aceea să hușească. Așa că e bine, dragii mei flăcăi, să fiți cumpătați. Și păhărelul cât mai rar la gură.